ocupăm de restaurat monumente istorice, o nișă în proiectarea de arhitectură, în sensul că față de un arhitect obișnuit ar trebui să ai niște cunoștințe în plus de cum se intervine pe construcții existente, care, pe lângă faptul că sunt existente, mai au și calități în sensul de monument istoric, adică valori arhitecturale, artistice și așa mai departe. Tot timpul avem provocări, pentru că asta presupune să lucrezi cu oameni care sunt diferiți toți, dar sper eu că ne descurcăm bine, pentru că în general avem rezultate bune la proiecte. Deci e o provocare, cum am zis, pentru că lucrăm cu oameni, dar în general, atât din punct de vedere tehnologic și uman, ne-am rodat în sensul ăsta, ne-am obișnuit. Cu unii dintre ei lucrăm de foarte mulți ani împreună și zic eu că ne descurcăm bine. Am început cu licență EDU de când eram student și după ce am terminat facultatea am avut o perioadă în care n-am lucrat într-un birou care folosea ArchiCAD și atunci am suferit destul de mult. Am încercat să-i conving, dar a fost greu pentru unii să facă pasul ăsta, însă le-am demonstrat că un 3D la un bloc poate fi făcut în 2 zile față de 3 săptămâni cât le lua lor să facă în mod obișnuit. Și, mă rog, după aia am plecat din biroul ăla și când am devenit asociat și am avut alte puteri decizionale, am revenit, evident, la prima dragoste din facultate. Și de atunci, deci de circa 20 de ani, tot în relația asta am rămas. Pe care, evident, că am apreciat-o, tot timpul am avut sprijin pe toate părțile, adică și noi am crescut progresiv, n-am început direct cu nu știu câte licențe, nici cu nu știu câți angajați, dar tot timpul am avut un sprijin și ne-am bazat pe chestiunea asta, inclusiv cu oferte avantajoase, cu membership-ul în Archiclub, care tot așa ne-a folosit foarte mulți ani, ne-a ajutat să ajungem tot timpul la ultima versiune și ne-a oferit și alte facilități. Deci o relație foarte bună. Impactul e tot timpul relativ, adică are și părți bune și părți proaste, în sensul că el vine cu îmbunătățiri de cele mai multe ori, însă vine și cu nevoia de a te adapta la ceea ce este nou și atunci poate deveni o provocare uneori, însă ăsta e cel mai bun lucru totuși, să te adaptezi, să fii tot timpul la curent cu ce e nou și să încerci să-ți eficientizezi cât mai bine munca pe care o faci. Și trecerea de la licență permanentă la subscripție, care, da, sigur a avut un impact și financiar, însă am găsit și aici înțelegere și o ofertă care consider că ne-a avantajat pe termen lung și am avut și, slavă Domnului, posibilitatea să mergem pe calea asta. Pe de altă parte, am avut și beneficiul să trecem de la un BIM server standard la BIM Cloud, care oferă mult mai multe facilități. Încă nu cred că le folosim pe toate pentru că le învățăm, dar sunt convins că or să ne ajute și o să ne eficientizeze foarte mult munca în viitor.